Dați-mi voie, pentru ca această zi să fie frumoasă, dați-mi voie să mulțumesc Consiliul Local al Comunei Burla, angajaților primăriei, echipei mele, în frunte cu domnul viceprimar, care au făcut un efort deosebit să ne ajute. Eu le mulțumesc și vreau să fie alături de mine întreg mandatul și vă promit că o să mai avem parte de zile de astea de acum încolo. În același timp, dați-mi voie să mulțumesc firmelor care au contribuit ca comuna noastră să fie foarte frumoasă. Aș începe cu firma Lonely din Suceava, firmă de proiectare și consultanță și le mulțumesc. Aș continua cu firma Teoval, reprezentată de domnul inginer Golduț Costel, care este aici lângă mine și îi mulțumesc din suflet. Aș continua cu firma Echisam, aș continua cu firma Loredana și îl văd aici pe patronul ei și îi mulțumesc. Firma Test Prima, firma Hidrotera. Tuturor vreau să le mulțumesc din suflet și vă garantez că toate lucrările care se întâmplă acum vor fi terminate în cel mult o lună și nu ne vom opri aici. În același timp, dați-mi voie să fac o premiere care vreau să fie de acum înainte tradiție. O să avem lângă noi, în fața dumneavoastră, 10 familii care au trecut de 50 de ani de căsătorie. Eu, înainte de a-le înmâna câte o diplomă și un mic cadou, vreau să le urez viață lungă, vreau ca la 75 de ani să ne întâlnim în aceeași formulă, deci tot cu mine primar, ca să-i pot să le dau diplome și să le urez și atunci viață lungă și multe împliniri. Am să încep cu Șuhani, Gheorghe și Dorica, care invit pe scenă. Urmează domnul Voloșin, Precup și Floarea. Domnul secretar George și Victoria. Domnul Juravle Nistor și Paraschiva. Domnul Juravle Orest și Ileana. Tofan Petru și Eufrosina. Juravle Nicolae și Paraschiva. Juravle Ion și Ileana. Șuhane Ion și Trandafira. Lucescu Gheorghe și Victoria. Cer scuze, lăsați-mă să fac premierea. Tuturor le urez viață lungă, să dea Dumnezeu să împlinească 75 de ani și eu să le fac premiere așa cum am spus. Vă mulțumesc din suflet și să ne vedem. Mulțumesc, aplaudați-vă, vă rog frumos! Acum dați-mi voie să mulțumesc din suflet ansamblului Ciprian Porumbescu, care este pentru prima dată în comuna noastră. Vă doresc
să vă simțiți bine, petrecere frumoasă și ne întâlnim de Duminica Mare în aceeași formulă, dar mult mai mulți. Vă mulțumesc din suflet! Trăiți, trăiți,